La 31 octombrie 2025, fructele noastre au ajuns la maturitate, s-au copt datorită acestui pachet de întreținere la citrici Mâna de Aur. Ce conține acest pachet? Un îngrășământ solid cu eliberare lentă, un îngrășământ foliar care se administrează pe frunză o dată pe săptămână, un bioinsecticid și un biofungicid. Acesta se administrează o dată pe săptămână sau la 2 săptămâni, în funcție de ce problemă are citricul dumneavoastră. Așadar, îl puteți găsi pe mânadeaur.ro, la noi pe site. Uitați, frumusețe!